această seară când ați văzut a plecat cu scaunul cu piele după el, dar mai ales înainte a pipăit pielea. Dar la ce se referea când a zis să salute muncitorii? Erau muncitorii de la Antena 1 și se referea la o registrare mai veche de pe net când așa, să trecem mai cineva departe. transmitea toate cele bune pe cale orală către toți muncitorii de la Antena 1. Cale orală, era pe partea economică. Pe parte și pe partea economică. Pentru să trecem. Fetelor, vă rog să spargeți această impresie total urâtă. Urâtă, da? She's got me love stone, man, I swear she's bad and she knows. I think that she knows. She's got me love stone, man, I swear she's bad and she knows. I think that she knows. Bravo! Ai remarcat o chestie? Am remarcat o chestie, da. Nu, chestie, nu. Vreau să spun că fetele... E rea. Eu mă referam la ceva, că fetele s-au schimbat, dacă ai observat, pe parcursul emisiunii. Ceea ce nu ni se întâmplă. Dă-te mai încolo. Nu între noi, deci trebuie să ne schimbăm, să luăm mai multe ținute. Da, mai multe ținute. Eu sunt sponsorizat de firma Dudulab. Și se pare că era singura călcată, așa că n-am putut să schimb nimic. Je crois que c'est un peu chiffonné. C'est un peu chiffonné, le humorou. Sauvage. Pentru băieții îndrăgostiți de Sauvage și mai ales pentru cei care sunt un pic neînțeleși, a povestitorii Michel Vaillant. Povestitorii s-au întors la acasă. La acasă au revenit din vacanță Cabral și șturlumbaticul, despre care am aflat că este și povestea lui. Dar vreți să vedeți în ce hal se prezintă ei prima oară după vacanță? Începem cu Cabral. Bună seara și bine v-am găsit la Povești de noapte. Abia am venit de la un mega eveniment, ceva de vis, de excepție, pe care o să-l vedeți mâine seară. Nu spun nimic, sunt priză mare, promis. Cabral, ești praf. Dar mai tare este domnul Solcanu, care nici nu mai știe să ne spună povestea lui. Vom întâlni toate aceste fete pe... Fațetele reușite. Pentru început să recunoaște pe Gianina Daniela și două tinere care își datorează reușita unui tricou ud. Fetele își arată fără niciun complex sufletele mari, unte bine, cu miere, frișcă, totul pentru succes. Vai, drăguță, dar ce ai vrut să spui? Cred că de la vacanță ești așa, că dacă nu știați, băiatul sensibil și prietenos și-a petrecut vacanța, unde credeți? În Mykonos, celebra insulă grecească unde se adună băieții din toate colțurile Europei și își spun tandrii unii altora poveștile lor. Vom întâlni toate aceste fete pe... Fațetele reușite. Pentru început să recunoaște pe Gianina Daniela și două tinere care își datorează reușita unui tricou ud. Doamnelor și domnilor, să știți că televizoarele dumneavoastră sunt de vină, nu sunt eu așa de fălcos. Nu, televizoarele sunt de vină. Nu le dați pe 16 pe 9, dați-le pe 4 pe 3. Ia uite, ai de conspirat surpriza cheală de aici. Doamnelor și domnilor, la noi în emisiune, trupa Casa Loco! Mulțumim! Da, deci o surpriză chiar. Aș vrea să vă adresez tuturor această întrebare. Nu ești tu un pic cam prost? Eu nu, tu? Nu ești tu un pic cam prost? așa, nu foarte mult. Tu ești un pic cam prost. El e cel mai puțin. Ești sigur că vrei să-mi adresezi mie întrebarea? Ești prost că la 60 de grade aici, cu căciulă și cu de-asta, deci ai o problemă. Bănuiesc că v-ați inspirat din străinătate când ați zis așa. Nu avem în țară la noi proști, avem exemple suficiente și am călătorit foarte mult în străinătate. Unde ai găsit? În Bulgaria? În Bulgaria ați găsit? Și cum se zice prost în bulgărește? Că știam, bă, și știam, bă. La Svidania. Nu, asta se zice, nu? Nici măcar în bulgărește nu se zice. Doamnelor și domnilor, trupa Casa Loco are în plan să scoată un nou album. Este vorba de albumul fără nume, care apare în luna octombrie și care va fi sărbătorit printr-un turneu de 14 evenimente împreună cu Kiss FM și Kiss TV și Noaptea Devoratorilor de Publicitate. Fără nume și prenume sau? Nu, știi cum faza. Avem CNP-ul. Aveți avea o scamă. Se numește Wakadi. Pe bune. Așa se numește albumul, da. Wakadi. Dar știi ce e Wakadi? Nu, n-aș vrea să mă gândesc. Nu, oameni care distrează. Voi, de exemplu, nu sunteți entertainer. Wakadi. Am stabilit noi. Wakadi, oameni, misiune. Vedem săptămâna viitoare. Până atunci, Casa Loco!